Am crescut într-o familie cu probleme. Tatăl meu a fost și e în continuare dependent de alcool. Deci am crescut cu tată alcoolic, cu muzică populară până la 3 dimineața. Așa am învățat, așa am terminat inclusiv liceul, o familie, într-o garsonieră. Și după liceu am decis să plec de acasă în căutare de liniște, de armonie, de o viață mai bună, de o viață fără gălăgie și fără sărăcie. Și am făcut pași spre asta și mi-am dat seama că, cum să spun, oamenii, printr-un loc de muncă, eram o țintă ușoară pentru bărbați fiind vulnerabilă, deoarece la vârsta de 8 ani am fost abuzată sexual. Părinții mei erau prieteni cu o familie și ne vizitam destul de des. Această familie avea 2 băieți cu mult mai mari decât mine și o fată și sora lor era cea mai bună prietena mea. Și după mult timp îmi aduc aminte, sau cât pot eu să-mi aduc aminte, se făcuse noapte și m-au lăsat acolo și pe mine și pe fratele meu. Și eu m-am trezit între băieții aia 2 și îmi făceau prostii. Dar la mintea mea eu nu percepeam că e ceva rău, nu am schițat nimic, nu mi-aduc aminte dacă am simțit durere. Nu înțelegeam ce mi se întâmplă, mi se părea că e o joacă. Și am mai auzit povești așa că mi se părea că e o joacă și așa am zis și eu și am mers mai departe. Și după aia, când am crescut mai mare, am avut momente de depresie și am plâns mult și am realizat ce mi s-a întâmplat. Bineînțeles că tot din cauza ce mi s-a întâmplat s-a repetat de multe ori situația, de aceea am ajuns și în prostituție. Eu nu am fost învățată nici de problemele sexuale de mama mea. Mama mea nu comunica cu mine, țipa și era cum zice ea și atât. Am încercat să mă apropii de ea după recuperarea mea, dar n-am putut, e foarte greu, foarte, foarte greu. Am terminat, am dat bacul și m-am angajat, am muncit. Am fost păcălită, am fost naivă de fapt, m-a păcălit șeful și am ajuns să mă culc cu el și mi-am dat seama că unde mă duc sunt vulnerabilă. Eram și într-un anturaj, aveam o prietenă care un proxenet a abordat-o și a convins-o și stătea de câteva luni într-un apartament în oraș și eu cu ea fiind o seamă, aceeași vârstă, 19 ani, m-a convins și am încercat. Am zis, decât să fac prostii degeaba, mai bine fac pe bani. Și atunci am ales eu asta, să fac pe bani, decât să pic în plaza bărbaților degeaba, să mă păcălească șeful și să mă dea afară și să muncesc și să nu primesc salariu. Și după aia l-am cunoscut pe soțul meu, care era un alt proxenet și am rămas împreună și a fost de comun acord să facem treaba asta, să câștigăm bani. Și am mers în Italia, Galați, din Galați Satu Mare, după aia am plecat în Anglia, Germania, Franța. Ne-am întors înapoi în oraș. Eu am fost la o casă de masaj erotic și de videochat, după care ne-am dus în Elveția, sudul Spaniei,
Barcelona, Grecia. În Grecia a fost coșmarul vieții mele. Un hotel stăpânit de arabi. Te ținea acolo ca în lei să nu puteai să părăsești spațiul. Eu odată am fugit, dar m-au adus cei de la o companie de autobuze înapoi, în șoferi. Da, sau nu știu ce. Aveau toți înțelegere între ei. Pot să spun că am fost sechestrată acolo 2 luni, pentru că nu aveam cum să scap. Am stat în hotelul ăla 2 luni, eram subnutrită, bătută. Odată chiar am paralizat, mi se făcuseră mâinile așa și mi se îngleștase gura. Da, aia a fost cea mai groaznică amintire. Nu știu, nici nu se poate descrie. Eram în sensul că tremura sufletul în mine, încă unul a venit, nu știu cum să descriu. Da, au fost momente urâte cu bărbați agresivi și trebuia să fii tare ca să reziști. Te tratează ca un preș, încearcă cu femeile să se poarte urât, te trage de păr, te împinge în pat, ți se spun vorbe urâte, hai, ia, îți dau una. Și după aia s-a întâmplat ceva ce a venit exact ca din mâna lui Dumnezeu. A murit cineva din familie și ne-am întors acasă. Pe mine el m-a scăpat, Dumnezeu m-a scăpat pe mine, că altfel eu nu cred că scăpam de acolo. Cred că și acum eram acolo, dacă nu eram moartă, sigur eram acolo. N-am povestit nimănui niciodată despre asta până n-am ajuns într-un centru de recuperare în Câmpina. Acolo am spus prima dată cuiva. Am ajuns în centru de recuperare deoarece soțul meu și cu mine vroiam să ne schimbăm. Eram determinați spre schimbare. Și pentru că aveam deja primul băiețel, care avea 3 ani, și pentru că vroiam să nu mai fim așa cum eram, era scârbă de mine, nu îmi plăcea de mine ca persoană. Eram așa, nu vorbeam cu nimeni, eram tăcută. Vroiam să fiu bine, dar nu puteam de una singură. Și în Câmpina sunt multe de povestit. Eu m-am dus acolo foarte determinată, pentru că înainte de asta avusesem un moment de spiritual, ca să zic așa, în care m-am rugat mult la Dumnezeu și am zis: Doamne, eu vreau să ajung într-un loc în care oamenii să mă ajute să devin și eu un om normal, așa cum văd alte familii pe stradă. Și acolo am avut terapeut cu care am lucrat pe traume și pe dependențe. M-a ajutat mult consilierea de grup, care era un fel de consiliere pe bază de rugăciuni. Și eu acum sunt un om credincios, dar nu pentru că am întâlnit niște oameni, între ghilimele, ca să zic, pocăiți, ci pentru că s-a întâmplat ceva cu mine personal, ca o revelație, să zic așa, noi spunem revelație. S-a schimbat ceva, nu peste noapte, dar acolo în centru s-a schimbat ceva cu mine. Plângeam, mă descărcam și simțeam cum ceva se schimbă înăuntru meu, ca o piatră care mi se ia de pe suflet. Și după Câmpina ne-am întors acasă cu băiețelul, ne-am angajat amândoi de Paște, în 2018. Eu am vrut foarte mult să-mi găsesc de lucru într-un mediu creștin și la un moment dat am auzit de o grădiniță și de o școală creștină și am depus interviu acolo și m-au angajat femei de servici, dar lucram mult mai multe. Stăteam cu copiii, le dădeam de mâncare, îi puneam la culcare
Și în toamnă aș vrea să mă înscriu la pedagogie, psihologie, că îmi place partea asta cu copii și aș vrea să lucrez într-un domeniu așa. Noi acum suntem bine și în fiecare zi vorbim cu oameni, nu pentru că suntem noi consilieri sau așa, ci pur și simplu din experiența noastră de viață. Uite, eu cred că ar trebui să faci așa. Vreau să ajut oamenii, vreau să ajut femei în situații ca mea. Acum, asta îmi doresc eu, poate se întâmplă altceva, cu Dumnezeu e cum vrea El. Și între timp lucrez cu femei, mă întâlnesc cu femei cu care fac un fel de devoțional. Sunt gândurile tale despre întâmplările din trecut și cum se transformă ele în lumina lui Dumnezeu, cum te transformă ele la nivelul minții. Sunt femei care sunt în prostituție, care încă practică, dar care cumva încep să întrevadă că există șansa să trăiești și bine și frumos. Și eu le ajut și le sprijin ca în fiecare zi mintea lor să se transforme puțin câte puțin.